Agora culturală, povestea diversității. Povestea Agora a început cu mai bine de un an în urmă. Inspirată de implicarea bibliotecilor în diverse inițiative culturale, echipa operațională a ANBPR a dezvoltat o aplicație de proiect pe tema diversității culturale a minorităților. Acest proiect a candidat în competiția de proiecte finanțate din fonduri norvegiene și a fost declarat câștigător la sfârșitul anului 2014. Grefat pe profilul multicultural al comunităților din București și județele Cluj, Sibiu și Brăila, acest proiect pune în valoare potențialul bibliotecarilor ca facilitator de conținut original, produs de utilizatori, prin tehnica poveștilor digitale. O idee pe cât de generoasă, pe atât de creativă și de incitantă. Aventura Agora a început odată cu întâlnirea de identificare a partenerilor organizată de Ministerul Culturii. Cu acest prilej s-a produs întâlnirea benefică dintre proiectanții ANBPR și Jazz Montor ASE din Norvegia, care urma să devină partenerul principal în proiectul Agora. De aici și până la dezvoltarea proiectului Agora Culturală la biblioteca ta, nu a mai fost decât un pas important și inițiatic, pentru că nu exista un precedent în dezvoltarea unui proiect de o asemenea învergură. Au urmat întâlniri de lucru și consultări repetate cu partenerii, am produs multe idei și metodologii, am făcut zeci de schițe și hărți mentale, am scris, am șters, am revenit, totul cu entuziasm și energie. Energia, e drept, a fost de multe ori suplinită de cafeaua neagră și tare, bolborosită îndelung. În cele din urmă, Agora noastră a prins viață, alegându-și singură avatarul în care urma să rămână timp de 16 luni. 16 luni pline de imaginație, de experiențe inedite și de întâlniri spumoase cu oameni minunați, dornici să-și spună poveștile. Piatra de încercare a fost Bucureștiul. Acolo s-a organizat atelierul de formare de formatori pilot și primul atelier de povești digitale pentru comunitate. A fost o experiență minunată să lucrăm cu bibliotecarii traineri din diverse filiale ale Bibliotecii Metropolitane. Am învățat unii de la alții, am trecut împreună prin emoțiile pregătirilor, am așteptat cu înfrigurare participanții, am făcut incantații ca tehnologia să nu ne trădeze sau să o facă discret și fără pierderi majore. Dacă la început ne-am simțit ușor copleșiți de responsabilități și agitația pregătirilor, treptat am intrat în jocul poveștilor și al emoțiilor. A fost o experiență incredibilă să fim părtași la crearea și împărtășirea unei galerii impresionante de povești, care mai interesante și mai tulburătoare. Pe cât de reconfortant a fost să-i vedem în acțiune pe trainerii bibliotecari, pe atât de surprinzător a fost entuziasmul utilizatorilor. A fost o încântare să vedem cum participanții își editau propriile povești, cu o bucurie și o curiozitate aproape molipsitoare. După 2 zile de studiu și lucru aplicat, a urmat premiera poveștilor digitale, iar proaspeții autori au asistat emoționați la marea gală. Au meritat din plin aplauzele și aprecierea noastră. După 5 zile la București, a urmat incursiunea Agora la Cluj, un loc al promisiunilor respectate, în compania unor oameni deosebiți și a unor profesioniști redutabili. Organizarea a fost impecabilă, așa încât aproape că nu am simțit că Agora Culturală se afla în premieră la Cluj. Participanții înșiși păreau atât de familiari cu ideea proiectului, de parcă poveștile digitale erau o dorință mai veche a lor. Această dorință avea să se împlinească așadar în cel mai natural mod cu putință, ca o întâlnire între prieteni. Poveștile au fost incredibil de frumoase, proaspete și pline de sinceritate. Ne-am simțit cu toții mai bogați și am înțeles pe viu că diversitatea culturală nu este doar un concept, ci o realitate care merită cunoscută și valorizată. După Cluj, povestea noastră și-a urmat drumul la Sibiu.
Sibiul a fost, așa cum era de așteptat, o destinație de poveste, atât pentru echipa Agora, cât și pentru poveștile noastre digitale. Ne-am regăsit cu toții într-o atmosferă plină de creativitate și bun gust, în prezența unor povestitori talentați. Conținutul cursului Agora de la Sibiu a fost condimentat pe alocuri cu multă carismă și stil de către trainerii locali. A fost o experiență de învățare inedită și pilduitoare atât pentru bibliotecari, cât și pentru sibieni. Rar ne-a fost dat să vedem atâția oameni frumoși și atâtea istorii de viață cu adevărat cuceritoare. După energizantul și fascinantul Sibiu, a urmat Brăila, patria minorităților culturale și a diversității etnice. Aici am avut o nouă revelație, aceea de a simți și a asculta poveștile la cald, cu candoarea și onestitatea specifice locului. Ne-am simțit răsfățați și privilegiați. Am simțit că Agora transcede granițele proiectului și devine o comunitate distinctă. O comunitate de povestitori pasionați, de oameni cu o spiritualitate aparte, care înțeleg să împărtășească ceea ce îi diferențiază și îi definește din punct de vedere uman și cultural. În toate aceste destinații minunate unde am poposit cu atelierele de povești digitale, am avut plăcutul sentiment că Agora e vie și că are propria legendă personală. Am înțeles, mai bine ca oricând, de ce bibliotecarii au cea mai frumoasă profesie din lume, pentru că Agora culturală e mereu acasă la bibliotecă.